Salut, prieteni, pe canalul meu Elisa Nașcu Show. Astăzi vreau să vă arăt păpușile mele. Nu sunt multe, dar sunt puține și sunt un pic cam răgușită. Am stat o săptămână în casă. Dar înainte să începem, vreau să vă abonați și spuneți un like. Să începem. Prima păpușă este ea. Am primit-o de la nu mai știu cum se numește. Și aici are de aia care poți să bagi mâna și vorbește. Salut! Să vă abonați și să puneți un like. Pa! Mie mi-a plăcut și cred că a avut și fesul ăsta. A doua păpușă este în cealaltă cameră. O să revenim. Am revenit. Am adus-o, dar cam mare. Ea are o fundiță și are și copil, dar nu o văd. Ba da, e aceea. Imediat o aduc, dar nu știu dacă ajung la ea. Să văd. Sunt cădartă. Gata. Uitați-o, stai să o iau și pe asta. Sunt atât de grele. Da. Și mai am una. M-am în spate. Stați așa, că-i lângă mine. Ia. Mi se pare că mi-a arătat pe asta într-un filmuleț. Și cam acesta a fost vlogul pe azi. Dacă v-a plăcut, puneți un like, vă abonați și revenim data viitoare. Dar înainte să începem, dacă ați auzit în cealaltă cameră, e frățiorul meu cu bunica și mama mea. Trebuie să-i dea să mănânce și încă nu le-a dat, cred. Dar cred că am răcit, fiindcă sunt răgușită și parcă vorbesc un pic pe nas. Nu știu, dar cred că o să fiu răcită. Și pa!